Care e priză? Aia de acolo, uitați. Păi nu știa? Păi de unde să știe dacă tu ai lucrat la ea, ai fost acolo? Ia băi, să joacă. Aha, aha. Vă strângă cine nu știe vă scoate din priză. Hai, cine nu știe? Nu? Aia e problema. E cu poza acolo, nu? Geta, geta. Până mine ești mulțea, ai scris ăla de acolo? Ce? Vrei să ai zis masă ăla de acolo? Ce masă, mă? Că te-ai cu flex acum. Lasă-o, mă, cu deschidere. Lasă-o, praful ea. Vigilică, ia-ți asta de aici, mă. Ce să iau? Ia masa de aici. Cu aia, cu combină. Ia să iei și tu face praful ăla de Nu mai aici, așa vreau să puteai să... Nu avem. Ia cu măsuță cu tornă. Nu știu dacă o să putem. Hai să... Nu mai e bine.